Dă-i. Ardă. Yes. Nu mai scapă. Nu mai scapă. Nu mai scapă. Ridică-te, Bicuț, ridică-te la cer. Nu mai ai baterie? A sfârmat bateria, băga mea și picior. A scăpat. Mai bine să nu-i facă și... Fă o trecere cu el pe lângă noi. Nu, că nu vreau să-i dau comenzi ample ca să țină mai mult. Nu mai are, nu? Mai am o baterie de acolo. Unde? La baracă. E prea frumos, prea furios.